Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru zilele ce vor urma. Voi construi mesajul în funcție de vibrația numerelor 14, 15 și 16. Însă informațiile de aici sunt menite să vă ajute pe voi în momentul în care accesați acest clip. Voi lăsa informațiile de aici să fie cu caracter atemporal, indiferent de data la care accesați voi clipul. Vă rog tare mult să vă luați de aici lucrurile cu care rezonați, ceea ce se aplică și ce nu să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru că îmi sunteți alături. Vă mulțumesc pentru că sunteți minunați. Iar dacă ești aici pentru prima dată și găsești utile aceste informații, te rog tare mult să te abonezi și să apreciezi acest clip. Acum, am avut o perioadă foarte încărcată, așa cum v-am povestit și ieri, și voi face acest clip pentru următoarele zile. Vineri nu voi veni alături de voi, de fapt, pentru că plec pentru câteva zile din oraș și vă doresc să aveți un weekend minunat. Numărul 14. Toate aceste detalii le ofer prin perspectiva cheilor genelor, așa cum v-am obișnuit deja. Ne vorbește despre generozitate, competență și compromis. Vibrația lui 15 ne vorbește despre înflorire, magnetism și apatie, iar vibrația lui 16 ne vorbește despre măiestrie, flexibilitate și indiferență. Cum se conectează toate acestea cu energia momentului prezent? Compromisul este practic programul cognitiv în care ești, pe care nu-l înțelegi, viața așa cum o ai tu acum, în care te simți poate blocat sau poate ai succes și te întrebi cum de eu reușesc și alții nu. Avem o lună la îndemână foarte bună, foarte relaxantă pe de-o parte, pentru că acum Jupiter ne ajută să discerne mai bine anumite situații, dar este, așa cum am spus, și o lună cheie în care să luăm decizii importante pentru viitorul nostru. Acest an are vibrația nouă, închide niște cicluri puternice de viață. Ne aduce în prim plan situații, contexte, cadre, persoane cu care am avut de-a face sau avem acum o interacțiune în mod direct, tocmai pentru ca noi să învățăm ceva din asta. Avem o misiune. Dacă doreați să vă știți misiunea în această viață, uite, o parte din ea. Pentru că suntem tot ceea ce ne înconjoară. Copiii. Și copilăria mea și copilăria voastră este importantă acum. De asemenea, este o etapă în care vă puteți maturiza. De ce? Pentru că dând dovadă de generozitate, înfloriți, urcați pe o vibrație mai înaltă și acolo vă puteți poziționa pe o frecvență mult mai înaltă. Vă poate ajuta să aveți capacitatea de a desluși anumite lucruri, de a acționa către direcția pe care o doriți, dar prin a fi flexibili. Sau va aduce această perioadă flexibilitate, puterea de a vă adapta în fața unor situații pe care nu le puteți schimba. Bolile apar în felul următor. La nivel energetic, din sfera mentală, din planul mental, iar la nivel de corp fizic, din stomac, din microbiom, așa cum am menționat și ieri. Tocmai de aceea se spune minte sănătoasă în corp sănătos. Pot fi și interacțiuni cu ai voștri copii. Uite, avem culoarea roz, care înseamnă iubire, și culoarea portocaliu, creativitate. Poate fi și o sarcină pentru unii dintre voi, sau pot fi lucruri care vă aduc bucurie din partea copiilor voștri. Răbdare, răbdare, răbdare. Poate fi nerăbdarea aceea de copil, sau poate fi vorba despre a-ți modela comportamentul, a-ți modela energia și viața în așa fel încât să înveți unde și cum poți să te strecori printre provocările vieții, astfel încât să le lași în urmă, să te bucuri de ceea ce ai. Am văzut de curând o doamnă care a spus: oho, dar sigur că am diverse afecțiuni, însă m-am împrietenit cu ele. De ce? Pentru că prietenii nu se ceartă, dușmanii da. Ceea ce rămâne în noi la nivel de rezistență persistă. Să ne conectăm cu natura. Cu natura, cu plantele, cu animalele, cu tot ceea ce este natural. Și o zi de naștere, o sărbătoare. O sărbătoare a fost și ieri. Este o perioadă de sărbătoare. Acest eveniment de lună plină din Leu
pe care tocmai ce l-am avut, pentru că leul guvernează casa a 5-a și casa a 5-a din astrologie are legătură cu copilăria, cu copiii sau cu copilul interior. Să vă întoarceți la origini și să începeți să celebrați de acolo viața, indiferent cine v-a fost alături, cine v-a educat, să înțelegeți că și ei au fost copiii părinților lor și ei au fost programați cognitiv de societate, de un sistem care nu ne vrea deștepți, pentru că ăsta este adevărul, nu ne vrea creativi, ci supuși pentru a putea oferi la schimb energie și mecanismul prin care se susține acest sistem. De asemenea, este vorba și despre abilitatea voastră de a fi supranaturali, de a manifesta tot ceea ce vă doriți, precum o fac copiii, pentru că ei nu sunt încă programați. Oh, ce frumos! Să mergi mai departe. Pe de o parte, cineva este indisponibil aici pentru tine și este vremea să mergi mai departe. Pe de altă parte, a venit vremea să lași în spate o viață veche, un fel vechi de a fi, un tipar, o deprindere comportamentală, pentru că poți evolua. Iar pe de altă parte este vorba despre faptul că trebuie să te ridici deasupra condiției tale umane, să înțelegi că nu ești doar un om, nu ești doar corp, nu ai doar nume și prenume, ci ești spirit venit în materie. La nivel așa foarte pământean poate fi vorba despre organizarea unui eveniment, ceva treburi organizatorice să vă dea bătăi de cap, administrativ vorbind, să nu găsiți disponibile locații pentru închiriere, tot ceea ce poate avea legătură cu o formație, cu artiști, cu muzică, cu decor, tot ce ține de organizare de evenimente. Să vedem pe relații, plan material și emoțional. Mă mai gândeam și la școli, la grădinițe, mai ales dacă sunteți cadre didactice. Simt că ceva nu vă convine aici, că ați vrea să se schimbe ceva și la nivel de sistem, sau unii dintre voi considerați că sistemul de învățământ este învechit și că ar trebui adaptat. Pentru că, într-adevăr, nu te ajută în viață neapărat ceea ce studiezi în școală. Oh, foarte frumos! Foarte frumos. Lași în urmă rănile trecutului și te îndrepți către bucurie, indiferent de situația pe care o traversezi tu acum în relații. Aici este compasiunea, este înflorirea, este magnetismul, abilitatea de a atrage natural și organic, precum un copil, iubirea în viața ta, însă trebuie să ieși din programul tău de viață, din tot ceea ce spui zilnic. Tot ceea ce gândești, felul tău de a spune. Avem inclusiv ticuri verbale. Trebuie să devenim conștienți de toate aceste lucruri. Cei care sunteți singuri, o trădare veche, lăsați-o în urmă. Oricât de tare v-ar fi durut, trebuie să înțelegem, pentru a putea depăși aceste momente, faptul că oamenii respectivi ori sunt blocați, pur și simplu, acolo în viețile lor, în tiparul lor, în gândirea lor, în mentalitatea lor și nu pot face mai mult de atât, ori au greșit și să iertăm, să mergem mai departe, ori este vorba despre un trecut, despre ceva ce n-ați vrut să vedeți, ce n-ați putut vedea, ceva ce v-a consumat și aceste lucruri v-au împiedicat în a vă găsi un partener. Dar o puteți face. Vedeți, este un nou care închide. Anul acesta pentru voi ar trebui să fie glorios. Dacă sunteți singuri. Glorios. Puteți cunoaște un om alături de care să vă întemeiați o familie, să aveți o relație așa cum o doriți. Cei care sunteți în cupluri, pe semne că ați avut și voi o grămadă de provocări, direcții diferite, însă le depășiți cu bine. Pe parcursul acestui weekend sau în perioada ce urmează, vă găsiți liniștea. Se întâmplă ceva în interiorul vostru și veți găsi în voi puterea să fiți empatici, puterea să fiți generoși și blânzi cu cei din jurul vostru. Iar pentru alții dintre voi aici este vorba despre a conștientiza lângă cine ești și lângă cine stai, pentru că ești aproape de final. Și dacă nu conștientizezi aceste lucruri și rămâi în acea stare de compromis și în apatie, intri pe frecvența indiferenței și nu vei putea reuși nici să schimbi relația, nici omul, nici situația în care te regăsești acum.
Aici durerea este mentală. Sunt așteptări neîndeplinite. Am crezut că împăratul ne-a apărut și ieri. Capacitatea ta de a lua o hotărâre, decizia, acțiunea, individualitatea ta, independența ta, forța ta. Forța ta te duce și te poartă către împlinirea tuturor dorințelor și luminarea minții. Conexiunea cu planul acesta superior de conștiință, cu sursa primordială prin care te încarci de energie și poți atrage magnetic lucruri care înfloresc în relația ta, oameni noi pe care să-i cunoști sau împăcare, armonie, un lucru care se poate remedia. Dacă 7 de spade înseamnă minciuni sau strategii ascunse în beneficiul propriu, asul de spade vine cu adevăr și cu conștientizare, cu un adevăr gol-goluț pe care nu-l poți omite. Asemenea, este o perioadă în care te poți liniști, poți respira aer curat, poți lua o pauză de la problemele cu care te confrunți în rutina ta sau în relația ta, în casa ta, pentru că în acel moment de pauză, respirând, fiind în simpla ta prezență, conștient de tot ceea ce se întâmplă în jurul tău, de acolo se întâmplă o minune, se produce o minune și vei vedea cum vei găsi alternative să navighezi prin provocările pe care le ai pentru a le lăsa în urmă. Este un weekend de tip schiem împreună și facem slalom și până la urmă ajungem la destinație. Este ceva ce reușiți voi împreună cu partenerii voștri de viață să faceți. Pentru unii dintre voi este puterea să-ți spun ce gândesc și ce-mi doresc de acum înainte. Iar cei singuri puteți cunoaște pe cineva, un om hotărât, un om cu experiență de viață care știe ce vrea. Un weekend, o perioadă, cum vreți voi să-i spuneți, de noroc și de sincronicități fericite. Sincronicități care te duc pe tine, situații imprevizibile, situații la care nu te aștepta, evenimente, să spunem așa, neprevăzute, care te duc pe tine către întâlnirea, către situația potrivită, către omul potrivit, care te poate ajuta, pe care îl poți cunoaște, care te poate iubi. De asemenea, un eveniment, o situație, un cuvânt, o discuție îți schimbă vibrația casei tale și vă împăcați, vă simțiți mai bine, respirați, ușurați, vă odihniți inclusiv unii dintre voi. Dacă ați avut o ceartă sau v-ați necăjit cu partenerii de viață în ultima perioadă, stați liniștiți că este ceva de, să spunem, trecător. Regele de spade. Trebuie să fim foarte raționali și aici o avem pe Venus, balanța și Venus, cu diplomație. Nu trebuie să ne certăm, trebuie să ne adaptăm puțin și să fim generoși. Competența în acest weekend, pe parcursul acestor zile, va fi diplomația. Nu reacționăm, ci negociem și tratăm toate lucrurile acestea diplomat, pentru că orice are o soluție. Poate unii dintre voi ați traversat o perioadă nefavorabilă, ați divorțat fiind balanța aici. Acel divorț, să știți că vă va fi foarte benefic, nu aveți de ce să fiți necăjiți. Este mai bine pentru foarte mulți dintre voi așa, pentru că este un fel de boală lungă, moarte sigură. Ați fi rămas împreună, v-ar fi fost nu bine. Ia uite. La nivel financiar avem 5 de cupe, 6 de spade, asul de cupe și asul de spade. Foarte frumos. Asul de spade se menține peste tot. Claritate, claritate, claritate. Peste tot este această claritate, este această înflorire care îți oferă o soluție să-ți ștergi lacrima de pe obraz. Să vezi dincolo de aparențe. Este Jupiter în Gemeni care se regăsește la 11 grade, care vine cu posibilitatea de a alege o situație sau alta, un loc de muncă sau altul, de a alege să te implici sau să te enervezi pentru lucrurile pe care nu le poți controla sau să îți vezi de viața ta și să mai ai puțină răbdare, pentru că avem tema aceasta a răbdării.
De asemenea, dacă ați avut provocări de natură financiară, întârzieri de tot felul sau nu v-ați putut găsi un loc de muncă, în acest moment lucrurile se liniștesc. Dacă îl întoarcem pe 6 și îl facem 9, avem 911, o stare de urgență, ferească. Iar dacă îl întoarcem ca 6, înseamnă că situația nu mai este critică. Nu este atât de critic pe cât pare. Încercați să vă liniștiți, pentru că 6 înseamnă armonie. Veți evita sau veți finaliza un proiect, o situație care v-a stresat, care pentru voi este complicată și foarte importantă și vă regenerați. Pentru alții dintre voi poate fi cineva de la locul de muncă care deține cheia, metaforic vorbind, sufletului vostru și poate să aflat despre voi, iar acest lucru va aduce niște încurcături. Poate a aflat superiorul vostru despre voi doi și cumva acum vi se spune că trebuie să faceți un compromis. Încercați să negociați diplomat, pentru că lucrurile nu sunt atât de crunte precum par. Pe de altă parte, ei s-ar putea pentru unii dintre voi la nivel financiar să fiți nevoiți să cheltuiți niște bani pentru niște lucruri care s-au stricat sau să apară niște cheltuieli ale casei pe care nu le-ați prevăzut sau aveți niște dorințe, poate nu neapărat dorințe, poate necesități pe care nu le puteți amâna. Veți reuși să faceți față cu brio. Foarte bine tuturor acestor mici inconveniențe. 10 de spade și steaua. Hai să ascundem steaua. Și regele de bâte. Forță și curaj să luați niște măsuri. Aici sunt niște măsuri luate pentru că aveți competență. Aici este Venus în berbec care vă ajută să atrageți magnetic soluții. Soluții de tot felul, însă nu sunt soluții care implică supunerea și resemnarea atunci când se întâmplă ceva ce nu vă convine în viața voastră, ci din contră, sunt soluții care vă activează competența, curajul și abilitatea de a vă adapta la aceste situații pentru a le putea depăși, pentru că așa atrageți succesul în viața voastră. Aici este un potențial de succes fabulos în tot ceea ce ține de planul material, financiar, pe care îl puteți atrage. Un succes formidabil pe care îl puteți atrage. O soluție optimă, un rezultat favorabil. Honeymoon. O lună de miere, bucurie și sărbătoare. Sărbătoriți ceva, scăpați de stres. Sau poate este vorba despre un eveniment la care vreți să ajungeți, ce poate financiar nu vă descurcați acum. Să știți că puteți face o formă de compromis și puteți ajunge. Încercați să vă liniștiți pentru că există soluții. Împăratul din nou. Fantastic, fantastic. Ce energie! Găsim întotdeauna soluții, întotdeauna. Cine are întrebarea, are și răspunsul. Cine are provocarea, are și soluția. Regina de spade, 3 de cupe, 9 de cupe și împăratul. Asta înseamnă în felul următor. Energie feminină și masculină înseamnă un acord, înseamnă faptul că ai tot ceea ce îți trebuie. Și energia masculină de la regele de spade și energia feminină de la regina de spade pentru a obține ceea ce îți dorești. Ai forța, ai inspirația, ai situația sub control. Încearcă să nu te lași doborât. Așa, la prima reacție, la prima vedere de situația în care te regăsești acum. Pe de altă parte, aici cineva te dorește. Tu ai senzația că persoana respectivă este foarte rece, însă persoana respectivă este foarte ocupată sau este o persoană care a fost rănită, o persoană care a avut parte de foarte multe controverse în viața sa, de foarte multe situații care îl fac sau o facă să se comporte suspicios sau să fie suspicios, suspicioasă când vine vorba despre relația de iubire. Poate fi soțul, soția, care să spunem că este mai pragmatic decât ești tu. Sau poate fi vorba despre o persoană nouă care apare în viața ta, foarte hotărâtă, deși nu vezi unde îi sunt emoțiile, ori este un pic rece în momentul acesta, dar
din momentul în care se deschide, descoperi sub această aură misterioasă și foarte dură un copil. Pentru alții dintre voi este momentul maturizării. Un copil de-al vostru are un succes nebănuit, formidabil, sau ceva se întâmplă și trebuie să ajutați copilul acum, indiferent de vârsta pe care o are, să depășească o situație și voi aveți răspunsurile. Vă puteți baza de asemenea pe cineva anume, mai ales dacă, să spunem, aveți nevoie de un sfat. Veți găsi un om care are exact răspunsul potrivit pentru voi. Este o perioadă optimă care vine cu bucurie și închideți săptămâna în forță. Săptămâna a început în forță și o încheiați în forță. Foarte bună energia. Cineva foarte hotărât știe ce vrea și știe că te vrea pe tine sau știe ce vrea. S-ar putea să fie cineva inflexibil acum, care nu vrea să cedeze, deși vă iubiți, deși vreți amândoi să vă fie bine, poate aveți afaceri împreună, poate sunteți bun prieten, poate sunteți iubiți, parteneri de viață, cumva nimeni nu cedează și aici trebuie făcut un fel de compromis, dar nu din vibrație joasă, ci flexibilitate. Hai să las de la mine acum pentru că sunt eu mai înțelept și din acel moment situația înflorește și totul se transformă așa într-o poveste cu prinți și prințese. Devine totul un bazm în loc să fie un coșmar. Insula. Chestiuni care au legătură cu planul internațional sau dacă aveți rețineri și până acum nu v-ați putut bucura, să știți că încheiați cu bine perioada în care vă regăsiți acum, care poate v-a stresat. Pe de altă parte, dacă v-ați certa cu cineva, persoana asta vă iubește, dar este mândră. Este doar mândră, dar vă iubește. Pe unii dintre voi, sigur că nu putem generaliza pentru fiecare dintre voi în parte, iar pentru alții dintre voi a venit momentul să vă asumați voi o responsabilitate, să faceți voi ceva pentru binele vostru suprem, dar și al celor din jurul vostru. 21 înseamnă vitejie și control și lumea. Trebuie să ai curajul să închei o poveste, să știi ceva, să întrebi ceva de 2 ori, de 3 ori, de 10 ori până te convingi pentru ca tu să poți trece la următoarea etapă. Să vedem ce ne spun și talismanele. Din punct de vedere medical, atenție la dureri de cap. Presiune atmosferică joasă, simțiți că vă țiuie urechile unii dintre voi, vă doare capul, vă dor tâmplele, hidratare, este musai nevoie de hidratare, aici avem limfa și de săruri, puțină apă cu sare să încercați, gheață la tâmple, știu că va suna ciudat, însă creierului nostru îi place sub o formă sau alta rece, nu sub o formă sau alta, îi place rece, să se răcorească, când vă crește așa temperatura, ați văzut că nu vă simțiți bine. Deci pentru luciditate mentală trebuie totul la rece. Pentru a vă simți bine și la nivel de sănătate trebuie la rece. Retenție să nu vă loviți la cap, să faceți vreun cucui, să vi se umfle ceva, din nou văd gheață și rece. În altă ordine de idei este vorba despre provocări aici la nivel financiar, despre lichidități, despre rinichi, despre filtrarea informației. Ce nu vă convine, lăsați să treacă, nu mai stați, nu mai judecați, nu mai vorbiți, nu mai comentați. Lăsați informația să treacă, gândurile să treacă, nu mai reacționați la acestea pentru că cedați energie fără să vă dați seama. Este o bucurie. Unii dintre voi veți avea parte de o mare bucurie. Pentru alții dintre voi, simt să spun după plată și răsplată, în sensul că dacă cineva v-a necăjit, nu vă agitați. După plată și răsplată. Multe gânduri. V-am și spus că supărarea asta este de natură mentală, însă sunteți în siguranță sau vreți o siguranță. Căutați siguranța zilei de mâine, siguranța relației, siguranța locului de muncă, o certitudine. Să știți că puteți obține o certitudine. Uite, am tras asul de monede. Este o certitudine. Este aici o garanție, însă înalta preoteasă spune răbdare. Lucrurile se așează perfect ordonat și incremental, cum am spus ieri, pentru tine și nu putem sări etape. Un as de cupe, o vindecare sau o declarație de iubire. Aveți toți așii astăzi pe masă, iar asta înseamnă lucruri concrete. Nu discutăm, ci vedem în fața ochilor noștri ceva concret, o soluție optimă. Unii dintre voi suferiți de coșmaruri sau aveți transpirație noaptea, vă treziți, agitați din somn, hormonii. Atenție la hormoni și la toxine. O ceartă, se încheie o ceartă. Se încheie o ceartă.
Alții dintre voi, vedeți că aveți niște prieteni pe aici care vorbesc mult și fără sens. Sau atenție, cui dați un vot de încredere, la cine vă uitați. E plină lumea acum de oameni care vorbesc mult, dar unii vorbesc nefolositor. O energie toxică, vedeți? Ori un prieten vă ajută să ieșiți dintr-o încurcătură și să scăpați de o energie toxică, vă întinde o mână de ajutor, ori este vorba despre un prieten care trebuie lăsat în urmă. Aveți o opțiune pe pământ sau prin aer. Aerul este planul astral. Pământul este planul material. Vedeți cum rezonați cu această informație. Aer și pământ. Pot fi semne de aer, pot fi semne de pământ. Sau este vorba despre rutina ta, viața ta zilnică. Trebuie să dozezi ceva, să intri într-o stare de echilibru sau să te oprești din ce faci pentru a putea avansa. Oboseală, stres, supra-solicitare. Un berbec, un miel. Crește, ceva crește. Te simți vulnerabil, te simți neputincios și te înțeleg, dar poți. Uite, permiteți să descarci din câmpul de energie pe vibrație înaltă, din frecvență înaltă, informația corectă, pentru că vei găsi răspunsul și asta te va ajuta să vindeci ceea ce vrei să vindeci și să rezolvi o situație care părea complicată, care părea că s-a stricat. De asemenea, atenție la aparatură prin casă, s-ar putea să fie ceva ce se strică și trebuie înlocuit. Copiii și nepoții. Sau nu pot, nepot, nu pot, nepot, ca în greacă, nu? Negăm. Ba da, putem, pentru că, uite, aici este o mamă, aici este o șefă, sau este forța, este puterea de a trece prin propria ta credință, prin crezul vieții tale, prin propria ta mentalitate, peste ceva anume și poți să construiești acum, poți să o faci, exact așa, poți să o faci. Ce vrei tu? La ce te gândești tu? Bufnița și o vulpe. Și bufnița și vulpile îmi plac. Toate animalele îmi plac. Toate. Ambele simboluri au legătură cu inteligența. Pe de o parte aici este înțelepciune, pe de o parte aici este adaptabilitate și flexibilitate. Ia ce este pentru tine, ce nu lasă deoparte. Exact așa. Relațiile internaționale. Săgetătorul te ajută să te extinzi. Spațiul. Poate este spațiul între tine și copiii tăi, poate vor să se mute de acasă, poate trebuie să organizezi ceva în casa ta pentru a face mai mult spațiu pentru copiii tăi, poate au crescut și au nevoie de spațiu, poate ai neînțelegeri cu aceștia sau poate ești separat, ești certat cu cineva drag și acum ți se spune, lasă omul ăla măcar să se liniștească, ia un pic de pauză, răbdare, ai puțină răbdare, lasă lucrurile să își intre în normal. Marte va ieși din retrogradare în curând și acest lucru te va ajuta mai mult pentru că omul acesta trebuie până la luna nouă din Pești, după luna plină din Leu, să înțeleagă ce vrea. Degeaba vrei tu acum repede. Sau poate fi vorba despre tine, cauți o soluție, vrei neapărat să știi ceva. Ai un pic de răbdare, se așează toate exact cum ai nevoie. Inițialele sunt M, Y, E, X, B și V. Avem de 2 ori X. Văd bine. Așa să fie. Cineva te vede și te vede bine. Știe. Cineva știe exact ce vrea și ce vrei să spui. Văd bine mai ex. S-ar putea să fie probleme cu fostele relații. Doar că ex vine și de la exterior, adică din exteriorul tău. Ceva ce nu poți tu face. Pe de altă parte este ca un fel de efect oglindă, adică omul respectiv îți arată și o parte din tine, știu că sună clișeu, doar că are legătură și cu un aspect din tine.
Ori nu poți controla acel lucru și îl respingi total, ori este vorba despre faptul că poți sta față în față acum să faci pace sau să aduci claritate în această poveste unde ești implicat tu și cineva, un fost, o fostă. Poate însemna și următorul lucru. Poate să te caute, poate reveni, poate veni, poate apărea din senin o persoană din trecutul tău cu care acum clarifici niște lucruri. Niște oameni care îți vor binele sunt aici. Ochii tăi și raze X vei vedea dincolo de văl, vei vedea cu foarte mare claritate ceea ce nu funcționează și vei ști ce ai de reparat. Un consult la oftalmologie poate fi. Pentru alții dintre voi este la revedere. Plecați într-o excursie, într-o călătorie, într-un concediu. Hidratare pe de-o parte, atenție la hidratare, atenție la rinichi, la conflicte teritoriale, la situații pe care nu le puteți digera, pentru că următorul pas va fi să fie afectat sistemul hormonal. Aveți nevoie de un scut. Dacă simțiți că nu mai puteți, cereți ajutorul cuiva. Stați de vorbă cu cineva pentru a vă elibera, pentru a vă descărca sufletul. Ziua de vineri și Venus este foarte important aici. Cu diplomație, înțelegându-i și pe ceilalți, nu neapărat pe ei în mod direct, ci înțelegând că poate oamenii aceia sunt condiționați și limitați de propria lor programare, de propriile lor răni și dureri. Aici suntem braț la braț. Braț la braț. Ești braț la braț cu cineva, cunoști pe cineva, te întâlnești cu cineva sau te împaci cu cineva. Și nu le-am enumerat pe toate, doar de dragul de a le enumera, ci astea sunt toate probabilitățile din acest potențial pe care îl văd. O bicicletă. Am avut ieri bicicleta și am spus ceva legat de documentele tale, de viză, de buletin, de acte de identitate. Să fii atent la data expirării. Mexicul meu iubit. Eu iubesc Mexicul, nu am fost niciodată acolo, n-am avut ocazia până acum. Planific când se vor alinia lucrurile de așa natură, dar am o mare conexiune cu acel popor și cu civilizația aztecă. Mexicanii sunt un popor cald la originile lor și sunt naturali, sunt originali. Poate rezonați unii dintre voi cu asta, sau este vorba despre o insulă, despre zăcăminte naturale, despre niște informații care au legătură cu niște pământuri, cu niște terenuri, cu niște bogății naturale. Ești foarte bogat natural și ai foarte multe competențe și foarte mult potențial să duci o viață bună. Nu te mai îndoi de asta. Și mai este aici o exemă. Atenție că exemele, orice are legătură cu pielea, reprezintă o anxietate de separare. O anxietate de separare, o frică de separare care este acolo în subconștientul vostru și este o șină veche care se tot activează în anumite circumstanțe. Atenție și la aceste aspecte. Dragii mei, mulțumesc pentru astăzi, vă urez să aveți o perioadă minunată, un weekend minunat, revin cu drag alături de voi și cam atât. Vă mulțumesc, să fiți bine, sănătoși și iubiți. Pe data viitoare. Pa, pa!